Sala de spectacole a Casei de Cultură Ine Roman din Megidia a găzduit weekendul trecut spectacolul Zâmbetul Muzicii. Evenimentul a fost prezentat de copiii clasei de canto Speranțe Dobrogene, instruiți de profesorul Daniel Mititelu. Munca și talentul sunt valori care merg mână în mână și pentru a le dovedi părinților cât au evoluat, învăță cei din clasa de canto îndrumați de instructorul Daniel Mititelu, au pus la cale spectacolul de sfârșit de an intitulat Zâmbetul Muzicii. Copiii frumoși și talentați au interpretat cântece pentru toate gusturile. Spectacolul a fost imaginat de coordonatorul clasei Daniel Mititelu, care se declară foarte mândru de copiii pe care îi pregătește. Avem cam două luni de zile de când ne pregătim de spectacol și sper că astăzi ceea ce se va vedea pe micile ecrane să placă în primul rând publicului. Ce ocazie ați organizat? Păi la clasa mea de canto este deja un obicei, este al 9-lea an în care facem o serbare de final de an și, cum să spun, facem o mică petrecere pentru tot ceea ce am făcut timp de un an de zile, prin spectacole, prin festivaluri și ne pregătim cu două luni de zile undeva din luna martie și în mai tot timpul am făcut acest obicei de a da spectacol pentru public și de a ne bucura cu toții de roadele muncii de peste an. Câți copii au cântat? Un număr de 45 de copii cred că sunt. Sunt și duete, sunt și copii care au fost invitații, care au terminat anul trecut au terminat cursurile de canto și am invitat pentru a cânta, să fie alături de colegii, de noilor colegi, de colegii care sunt acum pe scenă și sper să iasă bine. Copiii, prin glasurile lor, au reușit să ofere publicului o zi magică plină de emoție. Urmează o vacanță, o perioadă de relaxare pentru micuții cântăreți, însă în toamna aceștia vor reveni cu forțe proaspete pentru a participa la noi spectacole și recitaluri muzicale.